Din cauza ploilor, recoltarea orzului, a rapiței și grâului a fost întârziată, ceea ce a dus la o diminuare a producției, dar și la o depreciere a calității acesteia. Recoltatul culturilor s-a declanșat în data de 11 iunie cu cultura de orz, continuă cu cultura de rapiță și concomitent cu cultura grâului. Datorită fenomenelor hidrometeorologice periculoase, și anume precipitații abundente, începând cu jumătatea lunii iunie și până la începutul lunii august, recoltatul culturilor de orz, rapiță și grâu a fost întârziat semnificativ. Specialiștii sunt încrezători că producția de floarea soarelui va fi una bună. Avem speranțe obținerii, mai ales în marile exploatații agricole, acolo unde s-au respectat toate legile tehnologice, de speranțe de obținere unor recolte foarte bune. Ca și la cultura de grâu sau de rapiță, județul Telorman va avea o contribuție foarte importantă la nivel național și la producția de floarea soarelui și porumb. În Telorman, cea mai mare producție din această vară a fost înregistrată la grâu, de peste 750.000 de tone.